I think. Peste 30 de ani, pe Pământ va izbucni un război sângeros cu extraterestrii, pe care umanitatea îl pierde. Salut tuturor! Sunteți pe canalul Top Line și acesta este The Tomorrow War. Vizionare plăcută! Decembrie 2022. Dan și Amy Forrester au organizat în casa lor o petrecere de Crăciun și au invitat mai mulți oaspeți. Dan a încetat să mai predea biologia la școală deoarece consideră că este născut pentru ceva mai măreț și speră să obțină o poziție serioasă într-un centru de cercetare științifică. Bărbatul este intervievat prin telefon, dar din lipsă de experiență este respins. Cu dispoziția stricată, Dan se reîntoarce la oaspet și se așează cu fiica lui Muri pentru a urmări campionatul mondial de fotbal. Copilul își susține tatăl și îi spune că totul va fi bine. Toată lumea a încremenit. Jucătorul era pe cale să marcheze golul decisiv, dar deodată pe teren se deschide un portal din care apare o echipă de soldați. Știind că sunt în emisie, liderul echipei declară că au venit din viitor. După 30 de ani pe Pământ va izbucni un război sângeros cu extraterestrii, pe care omenirea îl va pierde. Femeia spune direct că dacă nu sunt ajutați, rasa umană va înceta să mai existe. Pentru a chema soldații din trecut pentru a participa la războiul viitorului, oamenii de știință au dezvoltat o tehnologie care permite deplasarea în timp. Guvernele au răspuns la apelul de ajutor și au anunțat o mobilizare la nivel mondial. Săptămânal pe front erau trimiși mii de soldați, din care mai puțin de 20% se întorceau înapoi. Un an mai târziu au început protestele în masă împotriva războiului. Potrivit previziunilor, în 30 de ani, populația lumii va fi redusă până la 500.000.000, așa că mulți au început să se îndoiască că merită să participe la un război care nu începuse încă. Dan Forrester încă predă biologie, cu toate acestea, acum studenții săi nu vedeau rostul să studieze. Dan a încercat să-i înveselească pe băieți, spunând că știința este extrem de importantă. În curând Dan este chemat să facă serviciul militar. S-a dovedit că în viitor îi trimit doar pe cei care ar muri înainte de anul 2051. Conform datelor, Dan va muri după 7 ani. La braț îi se atașează un dispozitiv de salt în timp și îi mulțumește pentru operațiunea specială din Irak acum 15 ani. Acesta este lăsat acasă pentru o zi ca să-și ia rămas bun. Văzându-și soțul, Amy a devenit îngrijorată și i-a sugerat lui Dan să scoată ilegal dispozitivul de pe braț, cerând ajutor de la tatăl său, James Forrester. Dan a urmat sfatul lui Amy și și-a vizitat tatăl pe care nu-l văzuse de mulți ani. James a fost în războiul din Vietnam, avea o pregătire inginerească și a avut probleme cu guvernul în trecut, dar acum bărbatul îi ajută pe conscriși să scape. Dan a decis să-și exprime resentimentele acumulate față de tatăl său, la care James a răspuns că după război suferea de tulburarea de stres post-traumatic, prin urmare a decis să părăsească familia. Totuși Dan nu a dorit să asculte scuzele și i-a cerut să nu mai trimită felicitări de Crăciun Muriei. Dan și-a rămas bun de la soție și fiică și apoi pleacă la punctul pregătitor în care recruții sunt actualizați, li se acordă echipament și se distribuie între detașamente. Comandantul informează soldații că serviciul lor va dura exact 7 zile, după care dispozitivul fixat pe braț, dacă va fixa semne de viață, îi va reîntoarce înapoi. Dan îl întâlnește pe Charlie, care este directorul departamentului de cercetare ale unei mari companii de energie. Conform zvonurilor, tipul acum pentru a 3-a oară se va teleporta și colțul de la gât îi aparține primului White Spike omorât de oameni. Charlie a observat că majoritatea recruților sunt trecuți de 40 și s-a împărtășit cu Dan. Conform teoriei sale, în timpul în care ei se vor deplasa, ar trebui deja să fie morți pentru a evita orice paradox. În curând, un semnal de alarmă îi adună pe toți ca să fie trimiși în viitor. Dan încearcă să convingă capitanul să-i mai antreneze pe tipi, dar nu mai este timp. S-a dovedit că inamicul a atacat ultima bază științifică și dacă ei o vor pierde, atunci vor pierde războiul. Soldații s-au aliniat și apoi s-a deschis portalul. Aterizarea urma să aibă loc pe Miami Beach, dar monștrii se pare că au deteriorat echipamentul, din cauza căreia a avut loc o defecțiune la coordonată. Mulți au murit căzând de la mare înălțime,
aeriene, iar Dan, Charlie, Dorian și câțiva norocoși au avut norocul să aterizeze într-un bazin de apă pe acoperișul unei clădiri înalte. O imagine înfiorătoare s-a deschis în fața ochilor. Orașul este în ruine și în aer se simte mirosul morții. Bine ați venit în 2051. Cu detașamentul aer ia legătură colonelul de la punctul de comandare și îi spune lui Dan, având experiență de luptă, să conducă operațiunea de salvare. Ei trebuie să scoate echipa de investigație din laboratorul care a fost înconjurat. Extraterestrii au capturat orașul, așa că conducerea militară a decis să curețe orașul cu bombardamente. Traversând strada plină cu cadavre, Dorian îi spune lui Dan că nu este nevoie să încerce să facă soldați adevărați din nou veniți. Dacă încearcă să-i salveze pe toți, pur și simplu îi vor mânca. Ajungând la laborator, echipa găsește întregul grup de cercetare mort. Apoi la centru primește un nou ordin de a colecta toate hard discurile din biroul directorului și fiolele albastre. Comandantul îndeamnă detașamentul, deoarece este probabil că White Spike se vor întoarce. Aceștia se alimentează cu oameni și pot simți sânge proaspăt de la 1 kilometru. În curând, bombardierele s-au ridicat în aer și până la bombardare au rămas 6 minute. Unitatea aer se grăbește spre scările de sud, dar acolo inamicul îi așteaptă deja. De îndată ce lanterna unuia dintre membrii detașamentului a iluminat întunericul, White Spike-ul a atacat. Tipii au deschis focul, dar din cauza pelei armate, glonțele erau ineficiente. Coborând scările, echipa a suferit pierderi. Odată ce a ajuns pe coridor, Dan a început să acopere soldații care plecau și când a rămas fără cartușe, a luat un topor. Probabil că biologul ar fi murit dacă Dorian n-ar fi ajuns la timp să-l ajute. Împușcând creatura în cap, Dorian a sugerat că gâtul și abdomenul sunt singurele puncte slabe ale lor. Ieșind în strada, detașamentul s-a grăbit spre coloana de echipament militar trimisă după ei, dar extraterestrii s-au dovedit a fi mai rapizi și au distrus coloana. Orașul este plin de inamici care s-au repezit după Dan și detașamentul lui. Soldații ajung la tunel și doi rămân să acopere unitatea, sacrificându-se. După un timp, Dan și Charlie își revin într-un spital de campanie și ieșind afară, descoperă că se află în Republica Dominicană, la o bază operativă avansată. Dorian era și el aici și după cum s-a dovedit, ei sunt singurii supraviețuitori din întregul detașament. Dan este trimis la o întâlnire cu conducerea și spre surprinderea sa află că colonelul este propria sa fiică Muri. Cu toate acestea, femeia din anumite motive s-a îndepărtat de tatăl ei când a încercat să o îmbrățișeze. Invitându-o la o plimbare, Muri a spus că ea nu numai că are gradul de colonel, dar are și un doctorat în biotehnologie și este investigatorul șef al extraterestrilor. Apoi Muri arată această imagine a femeii White Spike. Din observații, aceasta cuibărește sub pământ și este extrem de agresivă. Masculii sunt gata să se sacrifice pentru a o salva. Muri a declarat că au reușit să dezvolte o toxină care nimicește masculii, dar nu afectează femeia. Fiziologia femeii este cheia pentru distrugerea extraterestrilor, așa că Muri adună o echipă pentru a captura femeia White Spike. Stând deja într-un elicopter, Muri spune lui Dan detaliile apariției invadatorilor. White Spikes au apărut în nordul Rusiei din senin. Au ocolit brusc toți sateliții și radarele și au exterminat aproape toți oamenii în 3 ani, reducând populația la 500 de milioane de oameni. Dan își întreabă fiica cum el va muri și Muri spune că a murit într-un accident când ea a împlinit 16 ani. În curând, colonelului îi se raportează că echipa de asalt a prins femeia în peșteră. Au reușit să folosească un sedativ, dar monstrul era încă un pericol. Muri ordonă tatălui său să rămână în elicopter și ea coboară în cuib pentru a-și ajuta echipa. În timp ce războinicii se luptau cu femeia încercând să o tărască în cușcă, Dan a observat apropierea masculilor și fără să se gândească de 2 ori a coborât la Muri, împușcând un White Spike. Ei cumva împing femeia în cușcă și elicopterul se ridică imediat. Cu toate acestea, masculii sosiți la timp îi atacă violent pe toți, încercând să reîntoarcă femeia. Dan și Muri reușesc să intre în Hammer și să scape. Fiind într-un loc sigur, Muri îl ceartă pe Dan pentru încălcarea ordinului și în lacrimi recunoaște că când avea 12 ani, el i-a lăsat și 4 ani mai târziu a murit în brațele ei după accident. În seară, Dan și Muri ajung la baza militară plutitoare, înconjurată de un zid imens de nave. Anume aici se află mașina de sărituri în timp, fiind adusă și femeia în acest loc. Pentru a putea lucra cu ea,
aceea, Murray este nevoită să injecteze 180 de miligrame de tranquilizant în fiecare oră. Femeia ia monstre de sânge de la monstru și efectuează diverse teste pentru a afla cum corpul femeii contracarează toxina. Murray a petrecut cea mai mare parte a nopții în laborator și a efectuat multe teste, dar nu a găsit o formulă funcțională a toxinei. Dan își întreabă fiica cum o poate ajuta pentru că mai devreme ea a spus că l-a chemat într-un anumit scop. Murray a recunoscut că dezvoltă toxina nu pentru acest timp. Dacă reușește, Dan va trebui să o livreze în trecut pentru a începe producția în masă și a pune capăt acestui război înainte de a începe. Dan este de acord și o asigură pe fiică că se va întoarce după ea. În curând, calculatorul afișează un mesaj care spune că toxina are succes. Totuși, eroii nu s-au bucurat multă vreme. În mod neașteptat, femeia s-a trezit și mii de masculi White Spike au înconjurat baza și au spart perimetrul. Întregul contingent s-a mobilizat pentru a câștiga timp pentru Dan. Murray decide să meargă la heliport, astfel încât Dan să poată sări în trecut în aer, dar calea le-a fost blocată de extraterestri. Mergând înapoi pe platformă, Murray cade, deoarece a fost străpunsă de un colț eliberat de un monstru. În timp ce Dan își ajută fiica, elicopterul care îi aștepta a fost forțat să decoleze. Acum vor trebui să ajungă cumva la al doilea heliport, dar platforma a fost grav avariată, iar Murray nu a mai putut merge. Femeia îi dă tatălui toxina și spune că omenirea nu va putea să învingă inamicul dacă nu-i privează de capacitatea de a se reproduce. Murray recunoaște că își iubește tatăl și spune că a fost bucuroasă să-l vadă așa cum a fost în copilăria ei. Dan asigură că nu o lasă aici să moară, dar dintr-o dată ei sunt găsiți de un extraterestru. Podul se prăbușește și Murray cade jos, unde White Spike o așteaptă deja. Dan sare după ea, dar în acest moment se termină timpul alocat pentru el și dispozitivul de pe brațul lui îl întoarce în 2022. Dan își revine și cere să trimită toxina în viitor, dar află că repetitorul s-a oprit și nu mai pot ajunge în viitor. Amy a fost fericită să-și revadă soțul și când Dan și-a văzut copilul Murray, nu și-a putut ține lacrimile. Noaptea, Dan îi spune totul lui Amy și ei analizează situația împreună. Primul atac a avut loc în 2048, dar dacă monștrii erau deja aici. Bărbatul își găsește colegul Dorian într-un bar și le informează că au încă ocazia de a preveni războiul. Împreună ei vin la laboratorul lui Charlie și examinează gheara lui White Spike la microscop. Charlie descoperă pe ea cenușă vulcanică din Asia, dar cum a ajuns acolo dacă primul atac extraterestru a fost în Rusia? Pentru a afla, au nevoie de un specialist în vulcani. Dan își amintește imediat de studentul său Martin, care este pur și simplu obsedat de vulcanii antici. Conform lui Martin, acest lucru s-a întâmplat ca urmare a unei erupții din mileniile trecute, când vulcanul Paektu a erupt la granița cu China în anul 946 al erei noastre. Luând un laptop, Martin i-a arătat lui Dan cel mai mare ghețar din Rusia, unde oamenii de știință în timp ce forau au găsit cenușă de la această erupție. Dan și Charlie își dau seama că White Spike au fost aici în tot acest timp. Din păcate, conducerea refuză să creadă, așa că Dan, Charlie și Dorian decid să distrugă singur White Spike. Ei apelează pentru ajutor la tatăl lui Dan, James, iar acesta le oferă un avion militar vechi. Înainte de a pleca, li se alătură locotenentul Hart și ia aprovizionare limitată de toxine. Femeia este bucuroasă să ajute, deoarece a lucrat îndeaproape cu colonelul Murray în viitor. La sosire, acest grup începe să scaneze ghețarul în căutarea anomaliilor geotermale și în curând ajung într-o zonă care are un efect ciudat asupra dispozitivelor lor de navigație. Pentru a afla ce se ascunde sub gheață, băieții îl aruncă în aer, apoi coboară în peșteră. Puțin mai târziu, grupul găsește o navă extraterestră uriașă și în interior un extraterestru mort. Dan declară că nu seamănă cu White Spike, ce aparent nu au aterizat și s-au prăbușit. Totuși, în următorul compartiment al navei, grupul a găsit coconi mari în interiorul cărora erau monștri din viitor. A devenit clar că White Spike era o încărcare specială concepută pentru a curăța planetele și probabil că Pământul nu a fost inițial ținta extraterestrilor, dar s-a întâmplat că s-au prăbușit aici. Băieții încep să injecteze toxină în coconi, după care monștrii convulsează și mor. Cu toate acestea, n-au reușit să-i omoare pe toți. Aceștia s-au trezit și unii au reușit să scape. Atunci Dorian îl trimite pe Dan la James și Charlie ca să împiedice monștrii să părăsească peștera. El însuși rămâne pe navă și în curând, fiind
Fiind înconjurat, activează explozivul. A avut loc o explozie puternică care a distrus toți monștrii, dar când Dan s-a alăturat lui James și Charlie, a aflat că un monstru a scăpat și, conform descrierii, era o femeie. Trebuie găsită până când n-a dat naștere urmașilor. În curând, James găsește urme ale lui White Spike în zăpadă. El ademenește monstrul și trage în ea. Femeia atacă imediat bărbatul, dar Dan, care a apărut la timp, o împiedică, izbindu-se de ea cu un snowmobil. Bărbații împușcă monstrul și o împing treptat la stâncă. La un moment dat, femeia dispare și apare brusc în spatele lor. Dan și James reușesc să orbească monstrul. Cu toate acestea, White Spike nu renunță. Extraterestrul îl pune pe Dan la pământ și era gata să-l ucide, dar James îi distrage atenția tăiindu-și mâna și când monstrul trece la bătrân, Dan îi taie gâtul și apoi îi împinge toxina chiar în gât. Astfel, ultimul White Spike moare căzând de pe stâncă. Puțin mai târziu, știrea despre neutralizarea extraterestrilor învăluie toată planeta. Dan revine acasă unde îl așteaptă Amy și Murray. În sfârșit îi face cunoștința lui James cu Murray, iar Sia își promite că nu va părăsi niciodată familia. Până data viitoare.